Începem turul observatorului cu Sala Planetelor, unde vizitatorul se poate familiariza cu principalele informații din astronomie. Vizitatorul, când ajunge la observatorul astronomic, atunci când intră în expoziție, primul panou pe care îl vede este acest panou dedicat sistemului solar. E important să știm ce se află în împrejurul nostru, în ograda noastră, ca să spun așa, atunci când suntem interesați de astronomie. Așadar, aici vedem planetele din sistemul solar, vedem și Soarele, sunt mai multe corpuri cerești, avem 5 tipuri de corpuri cerești în sistemul solar. Avem o stea, așa cum e Soarele, avem după aceea 8 planete, le vedem pe toate 8 aici. Sigur, la Saturn îi lipsesc inelele, celebrele inele, n-am reușit să le montăm pe panou. Apoi avem o a treia categorie de corpuri cerești, sunt sateliții planetelor, adică lunile planetelor. Le vedem aici, vedem Luna, Marte are și el 2 luni, 2 sateliți. Neptun, Jupiter au foarte mulți sateliți naturali. O altă categorie de corpuri cerești, a patra, sunt planetele pitice, așa cum e Pluto și Ceres, pe care îl vedem acolo sus. În fine, ultima categorie de corpuri cerești este reprezentată de asteroizi. Vedem aici centura principală de asteroizi. Cam astea sunt principalele tipuri de corpuri cerești și dacă reușim să înțelegem câte ceva despre ele, ne putem uita și mai departe în univers. Așadar, expoziția continuă cu acest panou unde aflăm detalii despre alte corpuri cerești, despre exoplanete, de pildă, exoplanete descoperite în ultimii ani, în ultimii 30 de ani în special. Aici aflăm câteva informații despre zona habitabilă sau zona locuibilă, iar mai departe, pe panoul de aici avem o schemă a misiunilor de explorare spațială trimise către planetele din sistemul solar. Noi avem astăzi informații despre planetele din sistemul nostru solar datorită misiunilor spațiale care au fost trimise spre acele planete sau care au trecut pe lângă acele planete. Liniile pe care le vedem aici spre fiecare planetă reprezintă o misiune spațială. Liniile cu alb sunt misiuni reușite, cele cu roșu sunt misiuni eșuate. Venus și Marte sunt planetele care ne-au interesat cel mai mult și spre care am trimis cele mai multe misiuni de explorare spațială. Ne continuăm călătoria și aflăm că în misiunile cu echipaj uman, Luna este singurul corp ceresc pe care oamenii au ajuns vreodată. Vedem aici liniile albe, care sunt misiuni de explorare spațială, misiuni robotice, adică sonde spațiale, și mai vedem aceste linii cu galben, ce reprezintă misiuni cu echipaj uman. Vedem acolo și oamenii care au ajuns efectiv pe suprafața Lunii, vedem 6 omuleți, fiecare omuleț reprezintă de fapt o misiune care avea câte 2 oameni la bord. De fapt, 2 oameni pășeau efectiv pe suprafața Lunii. Misiunile Apollo aveau 3 oameni la bord, unul dintre ei rămânea pe orbita Lunii, iar 2 dintre ei coborau cu un modul de aselenizare pe suprafața Lunii. Până în prezent au ajuns pe Lună 12 oameni și există acum proiecte pentru trimiterea unui nou echipaj pe Lună undeva până în 2024. Pe panoul de aici observăm câteva poze făcute în sistemul solar de misiunile pe care le-am trimis. Vedem poze, de pildă, poza de aici, poate cea mai spectaculoasă, este o fotografie făcută pe Marte, o fotografie făcută de roverul Curiosity. Vedem aici un pic din acest rover. Știm că pe Marte oamenii n-au ajuns încă, însă am trimis aceste rovere, care sunt niște mașini teleghidate, dotate cu instrumente științifice la bord și care, practic, culeg informații pentru noi despre planeta respectivă. Apoi mai avem fotografii, de pildă, această fotografie e foarte interesantă pentru că e o fotografie cu o cometă. Ne-am obișnuit ca oamenii de știință, astronomii, să fie interesați de planete în primul rând, dar astăzi există un mare interes pentru alte tipuri de corpuri cerești, care pildă cometele sau asteroizii. Panourile expoziției conțin și informații despre orbitele planetelor și mai descoperim aici corpuri cerești ce poartă numele unor personalități din țara noastră. Pe acest ultim panou putem vedea informații despre orbitele planetelor, așa cum este schema de sus, unde vedem că planetele nu sunt toate în același plan în comparație cu Terra. Apoi vedem un grafic cu orbitele planetelor pitice, orbite destul de alungite și cu diferențe mari în plan. Și mai vedem aici orbitele cometelor, orbite care sunt foarte lungi și care durează foarte mult timp, după cum putem observa.
În această parte a panoului putem vedea asteroizii cu nume românești. Există o listă de asteroizi românești recunoscuți ca atare de comunitatea internațională de astronomi. Vedem nume cunoscute, cum ar fi Eminescu, Piatra Neamț, Brâncuș, dar și nume mai puțin cunoscute, ca de pildă Obert. E un savant care s-a născut în Transilvania, dar e destul de puțin cunoscut astăzi la noi. Și totodată sunt aici și nume ale unor personaje care încă sunt în viață, specialiști, astronomi, cercetători din zona științelor spațiale. Observatorul astronomic ne prezintă totodată obiectele mai îndepărtate din univers și permanent organizează expoziții temporare. În a doua sală, numită și Sala Stelelor, acolo se va familiariza cu obiectele mai îndepărtate din univers, cu stelele, cu găurile negre și așa mai departe. Tot aici avem și o expoziție temporară, avem o sală dedicată expozițiilor temporare. În momentul de față avem acolo o expoziție dedicată planetei Marte. Sub cupola veche de mai bine de 100 de ani a Observatorului Astronomic din capitală, găsim acest telescop, cu ajutorul căruia putem observa obiecte ale sistemului nostru solar, dar și obiecte mai îndepărtate, precum roiuri stelare, nebuloase sau galaxii. La etaj, pe terasă, vizitatorii vor putea face observații, se vor putea uita prin instrumentele noastre, observații care diferă în funcție de momentul anului. Sunt momente când poate fi văzută planeta Marte, momente când poate fi văzută planeta Jupiter sau Saturn, sau momente când se vede Luna foarte bine. Observatorul astronomic Amiral Vasile Ursanu este o subunitate a Muzeului Municipiului București și dacă v-am făcut curioși, trebuie să știți că pentru a-l vizita trebuie să aveți în vedere mai mulți factori. Programul este diferit față de instituțiile muzeale obișnuite, iar gazda ne recomandă zilele de joi, vineri și sâmbătă, atunci când programul de observație este până seara la ora 21. Un alt element de care trebuie să țină cont pasionații de astronomie este ca vizita să fie făcută atunci când cerul este senin.